Era o sâmbătă liniștită, iar în casa Carlei mirosea a clătite și a bucurie. Carla, o fetiță cu părul bălai și ochii plini de curiozitate, adora cățelușii. Dar mama ei spunea mereu că un câine înseamnă multă grijă. În timp ce Carla își bea laptele cu cacao, mama a intrat în cameră zâmbitoare, ținând o cutie în brațe. Carla, am făcut puțină ordine prin cămară și am găsit niște pături care nu ne mai trebuiesc. M-am gândit că ar fi frumos să le donăm adăpostului de animale din satul vecin. Ce zici? Carla, uimită și încântată, a exclamat: Ce idee minunată, mamă! Putem merge chiar azi? Sigur, dacă te pregătești repede. Când au ajuns, un bărbat cu o vestă albastră le-a ieșit în întâmpinare. Era îngrijitorul adăpostului. El le-a salutat politicos. Bună ziua! Ce surpriză plăcută! Am adus câteva pături. Am zis că poate vă sunt de folos. Oh, da! Chiar aveam nevoie. Mulțumim din suflet. Carla privea în jur fascinată. În curte erau zeci de cățeluși. Unii se jucau, alții dormeau. Mamă, uite-l pe cel din colț. De ce stă singur? Pe el îl cheamă Toby. A fost găsit pe marginea drumului, speriat și flămând. Pot să stau puțin lângă el? Desigur, poți să-i vorbești cu blândețe. Îi face bine. Hei, Toby, eu sunt Carla. Nu trebuie să te temi. Pentru prima dată, Toby a ridicat capul și a dat ușor din coadă. Zilele au trecut, iar Carla se întorcea mereu la adăpost. Îi vorbea lui Toby, îi aducea o pătură moale și îi citea povești. Vezi, Toby, ți-am adus o jucărie de pluș. Se numește Bella. O să-ți țină de urât când eu nu sunt aici. Toby începea să fie mai vesel. Mânca din nou, alerga, se juca. Carla simțea că dragostea și răbdarea ei îi dădeau putere. Într-o după-amiază, Carla a venit la adăpost ca de obicei, dar de data aceasta îngrijitorul o aștepta cu un zâmbet misterios. Carla, azi Toby nu e în cușcă, pentru că are o nouă casă. Cum adică? Unde e? Acasă, la noi. Spuse mama care tocmai ce intra pe ușă. Am vorbit cu domnul de aici și l-am adoptat. Am văzut cât de mult îl iubești și poate m-am răzgândit în privința câinilor. Serios? Wow, mamă, mulțumesc! Carla l-a luat în brațe pe Toby, iar el i-a lins obrazul cu bucurie. Seara, Toby dormea deja pe covorașul de lângă patul Carlei. În cameră, lumina nopții se juca pe pereți. Carla s-a așezat în genunchi, cu mâinile împreunate. Doamne, îți mulțumesc pentru Toby. Știu că Tu ai avut grijă de el chiar și când era singur. Îți mulțumesc că m-ai învățat să fiu mai bună și că ai făcut-o pe mama să iubească câinii. Carla a zâmbit. Poate că Toby nu putea vorbi, dar inima lui spunea același lucru. Și eu îți mulțumesc. Aceasta a fost povestea Carlei, fetița care a învățat că bunătatea schimbă inimi, fie ele mici sau cu blăniță.